Vlad Muraru în ultima sticlă de lapte. E despre evenimentele dramatice din Timișoara, nu? Timișoara și București. Da. Bună ziua. Când ne-a menționat Florin despre proiect, despre volum, primul lucru pe care l-am întrebat despre sticla de lapte, cine este? Cumva nu concepeam să nu fie o povestire despre sticla de lapte. Și mi-a zis nimeni. Și mi-a zis, scrie tu atunci, povestire. Și de ce sticla de lapte? Cumva s-au adunat foarte multe amintiri. Când aveam 7 ani la Revoluție, deci eram suficient de mic cât să-l magazinez mult din ce se întâmpla în jurul meu, fără să am neapărat inițiativă sau să trebuiască să stau eu la cozi. Dar suficient de mare cât să înțeleg că e o foarte mare precaritate și, și lucrurile de bază consumă tot timp. Și asta eu asociez pe ai mei cu o întreagă agitație de dimineață până seara în jurul unor lucruri foarte, foarte de bază, cum ar fi cumpăra mâncarea, gătită și mai. Și în jurul sticlei de lapte erau, am asociat cu întreagă agitație și acolo, adică de dimineață de când trebuia cumpărată, apoi bucuria mea că vreau să beau imediat, dar era frica că nu e suficient de igienic, când trebuia fiert. Apoi frica că dă în foc, era o oală specială, cine își mai aduce aminte, dacă dădeam foc, nu toți aveau o oală specială, fund dublu și aveam să... Dar de obicei dădeam foc, chiar și cu așa, după aia, evident, după așteptare, venea bucuria caimacului și așa mai departe. Și apoi sticla de lapte era refolosită. Și asta e celălalt lucru cu care mie mi s-a asociat foarte tare comunismul, cu, azi numim reciclare, dar cu o reutilizare imensă a orbitului cel mai de bază. Adică nici coada de mătură nu se arunca după ce mătura era stecată sau tot ce. Și cumva asta a fost, pentru mine a venit o emblemă pentru toate. Am asistat la violență uneori în alimentară, de obicei la vârsta aia a fost foarte... Era, reacția mea era doar de frustrare, pentru că fiind mic, mă rog, și îmbrâncit la coadă, nu puteam să fac nimic. Și de obicei sfârșeam prin a merge acasă și poate tângeam, poate nu, depinde de situație. Da, nu se. Și atunci, de asta și în povestire, am fost destul de surprins că nu intenționam deloc să fie ceva, să aibă o notă violentă, dar de câte ori încercam și am încercat multe voci, venea oarecare violență, până când mi-am dat seama că, și precaritate, până când mi-am dat seama că cu asta mi s-a asociat acești ultimii 7 ani de regim. Și în termen de povestire, am încercat mai multe tonuri, inclusiv un foarte facil de a povesti sticla de lapte. Chiar ea era relatorul sticla, dar nu a ieșit foarte pueril și nu mi-a plăcut. Și apoi am găsit această formulă, știam sigur că nu vreau să fie istoric, am găsit această formulă în care, pe fondul evenimentelor de la Timișoara la București, sticla de lapte, am legat această nesfârșită reutilizare a obiectelor, în care sticla de lapte avea multe utilizări, felul în care ea, într-o formă sau alta, de la Timișoara, unde la București, sfârșind într-o sticlă incendiară.